Alarma în satul Tisău s-a dat în această dimineață, în jurul orei 9, când femeile se întorceau de la biserică. La un moment dat, un grup de 6 localnice traversau o punte pentru a ajunge acasă. Șufele au cedat, iar femeile au căzut în albia pârâului Cheia. Strigătele lor i-au alertat pe localnicii, care le-au sărit imediat în ajutor. Undeva la jumatea punții, sau eu eram undeva la 50 de metri. S-au auzit puntea căzând, mai eram cu cineva. S-au auzit puntea căzând, au căzut, s-au lovit primele două, s-au lovit acolo jos de prima plasă și una a căzut mai acolo, că a alunecat de acolo de sus. Și au căzut în gârlă. După aia ne-am dus și le-am scos de acolo. Erau rănite rău? Erau, că se vedea, una se vedea de șol, dar la cap, alta la... Da, erau rău. Erau. V-ați speriat, nici n-ați știut la care să săriți prima? Normal că n-ai cum să te sperii. Deci viața omului, până la urmă, să lovești oamenii bătrâni, cade. Asta... E veche puntea asta? Eu am... Am eu 37 de ani în vârstă, și o știu eu de mic copil, cred că are peste 50 de ani, da. A venit de la biserică și s-a rupt puntea cu ele. Altceva nu pot să vă spun. Cum ați auzit? Eu stau aici la două case și am auzit salvarea, ambulanța, lumea, stau la două case de aceea. În ce stare erau? Una dintre victime acuza piciorul și cu șoldul, una cu astele. Nu știu ce să zic așa, le-am văzut când le-au suit în salvare. Când... Primarul localității Tisău spune că puntea este veche de peste 50 de ani și era reparată din când în când de către localnici. Gospodarul șef al comunei știa că punctul de trecere este unul periculos și susține că ar fi anunțat reprezentanții ISU de acest lucru. Am primit că s-a rupt puntea. Bă, care punte, care punte? Puntea după Valea Tisăului, care face legătura între satul Tisău și Cătunul Valea Tisăului. Din câte cum am venit aici, deja lumea se ducea la biserică, s-a întâmplat când se ducea lumea la biserică. Am înțeles că 6 femei deja erau în palbia râului, am intervenit imediat, le-am scos, a venit salvările. Acum, investigațiile care o să fie la spital, n-am de unde să știu, știu de că sunt cu fracturi. Cât de veche e puntea asta? Din câte am înțeles, peste 70 de ani. Oricum peste 50 din ce știu eu, dar 70 are 100%. Dar cine trebuie să o verifice? Să verifice dacă este sigură pentru oameni, dacă... Eu ce am putut, ce am făcut, decât am mai consolidat, mai puneam o scândură, am făcut demersuri de când sunt eu primar de un an de zile, o am trecut în toate raportele ISU. Ca să construim un pod, să ne dea bani, finanțare, să construim și noi un pod. Măcar pentru vehicule mici, de până la 2,5 tone, că stăm cu mortul pe marginea apei până trece apa. Vine foarte mare apă aici, cu un debit foarte mare de apă. Toate femeile căzute în albia pârâului au fost rănite. 3 dintre ele însă sunt în stare gravă, cu fracturare de șold și de picioare.